Bună ziua, dragi prieteni! Am revenit cu un videoclip pe care vi l-am promis acum o săptămână de zile despre stupi, despre tratamente, despre mâncare, despre secretele lor care ni le va împărtăși Gheorghe. Am vreo câțiva stupi, pentru că astă toamnă aici am avut niște viespari care aproape mi-au omorât stupul 3 sferturi. De aici încolo mai e ceva muscă, de aici încoace e gol, cum se vede, gol. Așa i-am până la capăt cât să văd ei, 10-12 stupi. Am aici și un pic de fum, dar nu le dau cu fum, că nu vreau să le întărât. Și lucrăm așa ușor cu ei și le dăm să mănânce odată la cel puțin 2-3 zile. Atunci am eu timp să merg să mă uit prin ei și să le dau să mănânce și ele cât un pic. Așa a fost anul trecut. Așa aveai norocul ăsta de viespari. Pentru noi anul ăsta s-ar putea, la salcând, să nu luăm nimic, că nu avem cu ce să culegem. Ce să culegi, dacă ei aproape sunt voi. 4 rame de muscă, cam puțin în perioada asta. Foarte puțin. Dintre care de aici încolo ei dau 4, alții au 3. Păi de ce s-a întâmplat treaba cu musca? A murit? Ce s-a întâmplat? Nu știu ce s-o fi întâmplat. Cred că a topit-o viespile. A intrat peste ele înăuntru. Aia s-ar putea să fi otrăvit-o între timp ce au intrat peste ei. Acela nu pot să-mi închipui din ce cauză s-au dus în altul, că 2 luni de zile am avut viespare aici. Până aș afla eu unde le este locul lor, că avea o gaură în pământ, în mărăcine, acolo la vale. Și ce le dai să mănânce primăvara, în momentul în care nu sunt flori afară, să-și producă singure mâncarea? Toamna și primăvara le băgăm sirop. Fiecare de care vrea. Eu le-am dat de zahăr, un protofil pentru, cum să spun, pentru menținerea, pentru dezvoltare. Spune că ar avea și ceva calciu, protofilul. Ține și pentru regină să-i dea drumul la puiet. Acum nu știu ce beneficii are și protofilul ăsta. Tot la fel, ia un zlapi. Dar de ce nu porți echipament de protecție? Dacă nu sunt obișnuit. Nu faceți așa ceva acasă. Vă sfătuiesc să vă luați echipament de protecție. Gheorghe, mă rog, s-a obișnuit cu ele, cu înțepături și așa mai departe. La ele e ceva normal. Vă sfătuiesc să nu faceți așa ceva acasă. Luați-vă echipament de protecție. Sunt obișnuit cu ele, că sunt ca și tata lor. De câți ani de zile ai stupi? De când eram copil mic. Și tratamente, am înțeles că sunt tratamente care se dau primăvara, toamna. Da. Sunt mai multe modele de tratamente. Eu nu folosesc decât varachet, atâta. Eu cu ăla am mers în tot timpul, mi-a dat randament. Numai pe așa ceva am mers. Și stai să-i pun și eu capacul. Așa. Și încă o întrebare. Când o să scoatem prima miere din rame? Nu mai. Dacă avem ce trage, că eu cu stupii mei n-am ce trage nimic, în luna lui mai. În mai. În mai, după, uite, asta e și mai zăbuț. Nu ajunge.
Dragi prieteni, Foarte slăbuți. vreau să vă zic că Foarte slăbuți. după spusele lui Gheorghe, ar fi dat năvală niște viespi astă toamnă și a făcut ravaji în ei. Ne-a făcut ravagi. Care pe cum am văzut că la mai multă lume s-a întâmplat treburile astea. Da. La mai mulți apicultori în zona noastră. Și siropul ăsta cum îl faci? Ăsta din zahăr. Fac 1 kilogram jumate de zahăr cu 1 de apă. Ca să poată ele să leacă, dacă fac 1 pe 1, ce le-am făcut? Ciorbă. Nu numai din rănitoare. Și le țin folia asta aici să le mai țină și lor de cald. Până o veni aproape timpul de... Aproape, cred că le prinde folia aproape până în mai. Și aici am o diaframă să nu depășească încoace, că frig. E frig. Am avut și niște aine puse pe deasupra, niște păturici. Asta e iarna, da? Până acum, nici și acum mai am pinii pe aici încolo, da? Asta le dăm pe timp iarnă, dar le pun, dar le mai las că asura le-am luat din cauza că a venit un vânt când am dat să mănânce și a început să mi lea și m-am enervat și le-am luat definitiv. Dar sunt cu minți albinele tale, văd că nu prea sunt agitate. Nu, da, nici n-am avut o albine rele. Lucrez așa ușor cu ele și nu-ți face absolut nimic. Ne gândesc că de-abia aprilie s-o încălză timpul și o da drumul regina la oat și să o înmulță. Asta e mai bunicer, un pic că... Ce să-i faci? Vrei să filmați până la capăt? Păi, ceva de genul, aș vrea. Și blana asta, să se vadă că anul ăsta, al de anul trecut, a fost un an foarte rău. Uite. Foarte rău. Și dăunătorii sunt viesparii, nu? Da, niște viespi care fac gaură în pământ. Viespari, ce a fost, nu știu, că ieșeau din pământ, ieșeau. Ieșeau din pământ și le-au topit pe bietele albine, le-au omorât pe toate. Că de-aia intră, de-aia vin peste ele. Vin să le pune mâncarea, viaspia e mai puternică ca o albină. Să bate o viespe, să bate cu 2 albine o dată. Și are ocazia să le omoare pe amândouă dată. O viespe, așa e de puternică. Și tratament sau ceva antidăunător nu se poate face nimic? Nu știu. Ăștia, bine că viesparul l-am găsit, l-am omorât. Am omorât viesparul. Am omorât. Am luat o sticlă de motorină și am turnat-o pe gaură unde am văzut că este. Și gata, a murit pe loc. Viesparul. Da, până l-aș găsi, mi-au omorât stupii. În luna lui septembrie-octombrie, până l-aș găsi, mi-au omorât stupii. Aia mi-au făcut. Acum trag și o nădejde că încet, încet s-o popula și ele. Gheorghe, vin cu o întrebare pentru prietenii noștri care ne urmăresc. De ce le pui mâncare? Că văd că am florit copacii. Mâncare le dau. Una, au mâncare prin stupi, e mâncare. Dar le dau ca un fel de stimulent. Pentru că regina vede că ele bagă miere în rame
Și ea se apucă de ouat. Cu cât vede că aduc ele mai multă mâncare, ea își dă drumul la ouat ca să vadă care cu ce să se întrețină stupul. Au mâncare. Adică pentru o mulțire. Da, pentru Ajută la înmulțire. mulțirea Da, lor. la mulțire. Cu cât vede că are mâncare, ea își dă drumul la ouat să se mulțească stupul. Dacă vede că albina nu vine cu nimic în stup, ce să facă? Mor de foame. Ea nu-și dă drumul la ouat, că le e frică că mor de foame. Și dacă nu le dăm un pic de stimulant și rămân fără miere, iar mor de foame. Mor de foame în timpul corcodușului. Degeaba îmi pare corcodușul, că la corcoduș nu adună decât polenă. Altceva n-are ce să aducă. Și am înțeles că depinde foarte mult și de ploi, nu? Da, păi dacă ploaie, bine, dacă ploaie în corcoduș, oricum nu prea ne afectează. Că nu ploaie în luna lui mai, când începe salcâmul să înflorească. Dacă apucă salcâmul de înfloare și să pun ploile, nu prea face mai nimic cu stupărică. Uite așa le țin puse, păturicile peste, ca să aibă iarna căldură. Dar pe mine acum m-a supărat vântul și le-am dat jos definitiv. Da. Băgăm și astea să mănânce. Și în momentul în care scoți ramele de miere, tot la fel, fără echipament de protecție, mergi? Depinde, câteodată da, câteodată nu. Nu faceți așa ceva acasă. Vreau să vă zic un lucru. Am și Gheorghe, fund, dar nu le dau. Numai cumva, dacă cumva e vreuna mai întărătată, îi dau cu un pic de fund să o dămolesc, dar așa. nu faceți așa ceva acasă, vă repet. Gheorghe este obișnuit, sau, mă rog, e autoimun, cred că, la înțepăturile de albină. Eu m-am cam obișnuit cu el. Și îmi pare rău că așa s-a întâmplat. S-a întâmplat foarte slăbuți, dar ce să le fac? Ce să le fac? Sunt foarte cuminți albinele, vreau să vă zic că eu port decât o mască și mâinile goale. Dar nu vă sfătuiesc. Pe dumneavoastră, dacă e vorba să vă luați tu, Care sunt începători. Care sunt începători, care sunt oamenii mai așa, știu ce au de făcut. Da? Mai sunt poate și începători care încep și tot ce speram, nu, să zici că iasă una de jos să facă baf, să te înțepe, nu. dar ce vreau eu să te întreb, Gheorghe, în momentul în care e cald afară, ele sunt mai agitate? Nu. Nu. Când e cald afară, de multe ori, degeaba vin cu echipament, că cu mâine tot așa stau și trag mierea la ele. Eu așa m-am obișnuit, până nu mă înțapă una, eu parcă-s bolnav. Sau dacă nu mă înțapă una, așa sunt eu, așa m-am obișnuit eu cu ele. Dar nu prea, și la tras de miere, mai mult de 10-12 stupe așa, cât să am mai mult de 3-4 albine, nu poate să mă înțepe. Pe timpul de mai au stupi în jur aproape până la 14 rame de muscă. În timpul lui mai. Anul ăsta de-abia au, acum de cu primăvară, dacă am 3-4 rame, că așa s-a întâmplat din cauza viestoară lor, de mi-au omorât stupii. Bine, suntem la începutul lunii aprilie. Aprilie, până în mai e un pic. Și O lună și cam o lună și vreo 10 zile, 12, maxim 15, că la 15 de mai deja salcâmul e înflorit cam peste atât. vreau să te întreb ceva, Gheorghe. Până în mai nu se pot înmulți cu Da. muscă? Da, să pot. Depinde. Să pot, să și mulțească. Dar acum cât de mult nu știu, că e frig. E frig, avem frig mult, pe timp de noapte. Nu ieși pe timp de zi. De multe ori ziua aproape nu iasă deloc afară, că e frig. Aici am ramele, blane ăștia săltate sus, ca multe lemne puse pe de-a jos ca să poată să stea blanele saltate în sus, să poată să ia albinele siropul din rănitor. Nu stau și mie cum trebuie deocamdată. Uite, asta e măiți de buscala. Aici Măi, lipsește muscă. Multă, foarte mult. Mă
Multă. Ca nu știu dacă vine luna lui mai, nu trag nădejde de miere, că n-am de unde să trag. O să revenim cu un clip în mai, în momentul în care înflori salcâmul, să vedem dacă La a dat, extragere. ceva randament. Aproape la extragere, să vedem. Uh, Să mulțesc, ați dacă nu în- să mulțesc. Dragi prieteni, ați înțeles de la Gheorghe, vreau să vă zic că, mă rog, mâncarea se face din, Am avut vreo 4 intervale de muscă. din zahăr și apă. Mă rog, cine e obișnuit pe mâncare cu calciu, cu ce se dă, Eu le dau... există în comerț, nu? Și mâncare cu calciu, cu... Da, păi sunt siropul care e de așa ceva. Sunt siropul. Siropul, sunt turte care au ceva proteină. Am înțeles că anul trecut le-ai dat și tu turte. Le-am dat asta iarna. Dar eu nu le-am dat de cu proteinică. Le-am dat turtă normal. Ce mai, dragi prieteni, cam asta a fost. Vă salutăm, nu uitați să vă abonați și vom reveni în mai să vedem ce mai este pe aici. Ce se întâmplă în stupină până în mai. Mă rog, eu am înțeles de la vărul Gheorghe că până mai el o să le dea, o să continue să le dea să mănânce odată la 2, 3 zile, 4 zile. Da. Și asta e tot. Vă salut!